Bună seara! Bună seara, Mihaela! Bună seara, Ionuț! Și bună seara, Nicol! Bună, Rodica! Bună! La mulți ani, Nicol! La mulți ani, păpușe! Astăzi este ziua ta! Eu mă numesc Rodica. Eu sunt o tante pe care tu nu o cunoști, dar care a scris o poezie pentru tine. Înainte de a-ți citi versurile pe care ți le-am scris, vreau să-ți cânt. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Dar cine să trăiască, dar cine să trăiască, la mulți ani. Nicol să ne trăiască, mulți ani să împlorească, la mulți ani. La mulți ani, dragă Nicol. Să ai o viață frumoasă, să crești mare, să fii sănătoasă și să fii ajutor. Atât pentru mămica, cât și pentru frățiorul tău micuț care este acolo lângă tine, ok? Uite, am o poezie pentru tine, o ascult și o să înțelegi, cu toate că îți dai seama la sigur din partea cui este. Fetița mea cu ochi de înger și cu privire sclipitoare, te sărut pe obrăjori, că sunt bujori în floare. Vocea ta mă înnebunește și nu mă satur să o ascult. Ești cântec, poezie, soare, binecuvântarea ce-am avut. Din prima bătaie a inimioarei tale, am simțit dulce fior. De tine m-am îndrăgostit, odorașul meu iubit. Ești roadă scumpă, unică, născută din iubire. Cu tine am devenit mămică și am gustat din fericire. Ca azi, cu 7 ani în urmă, cam pe la ora 3, la maternitatea din Roma, plânsul tău l-am auzit. 2 kilograme, 810 grame, cu piele roz, catifelată. Ochii tăi nevinovați m-au privit întâia dată. Era o zi cu soare și acum îmi amintesc. Să te iau în brață mi-era așa de frică. Am plâns și am râs și am înțeles că din suflet te iubesc. Că ești minune în viața mea, iar eu îți sunt mămică. Ne-ai umplut zilele de griji și atâta fericire. Am trăit așa momente ce sunt de nedescris. Fiecare zi cu tine e un fel de noutate. Iar văzându-te cum crești, nouă ne pare un vis. Anul acesta, în februarie, ți-am dăruit un frățior. Tu cu emoții mari și teamă în brațe l-ai luat. Noi facem sacrificii mari să vă dăm un viitor. Și-i mulțumim lui Dumnezeu de toate ce ne-a dat. Astăzi este ziua ta, 7 ani tu împlinești. Ajutorul mamei mare și prințesa tate ești. Încă mulți ani înainte, cu noroc și sănătate, de tot ce-i mai bun în viață să ai mamei parte. Nici cea mai luminoasă stea nu cred că o să poată să-mi lumineze inima ca ochii tăi vreodată. Te rog să nu te superi, de uneori te mai certăm, să înțelegi că noi o facem pentru că bine-ți vrem. Fata mea ruptă din stele, ești bucuria vieții mele. Tu ești tot ce mi-am dorit, te iubim la infinit. La mulți ani, Nicol! Poezia ți-o dedică cu mare drag mămica, tăticu și fețiorul tău iubit. Dragă Mihaela, poți să te văd și pe tine? Da. Îmi imaginam eu că,
că tu acolo e verși vreo lăcrimioară. La mulți ani, draga mea, și felicitări că ai devenit mămică cu 7 ani în urmă. Ca astăzi. Da. Trebuie să spui ceva, draga mea. Fetița ta, micuță, a început să plângă. Te vedea plângând pe tine, cred. Da, că sunt foarte mulțumită de munca ta, de timpul dăruit ca să îi faci o surpriză la prințesă. Și în continuare, ca până acum, o să îi dăruim cât putem. Clar, după înțelesele ei, că este o fetiță destul de înțelegătoare și că iubim nespus de mult pe amândoi. Ea s-a emoționat așa de tare. Da, sunt foarte emoționată pentru că suntem amândouă mai emotive. Da. Dragă Nicol, vrei să spui ceva mămicăi? Vrei să-i mulțumești mamei și tatei? Ce le spui tu? Că ei te auzi acolo lângă tine. Ia uite Robert și nevoie faci, el amuie te felicită. Tati, vrei să spui ceva, Ionuț? Nu cred. Te-ai emoționat măcar un pic? Mulțumim. Să fiți sănătoși. Dragă Nicol, o am o melodie pentru tine. O să ți-o cânt cu sufletul, că vocea așa e un pic mai... Mă cam părăsește astăzi, dar... Din suflet, din partea părinților tăi, o melodie frumoasă, fata mea. La mulți ani, dragă Nicol, să ai un viitor frumos și sprijinul părinților întotdeauna, să te bucuri de frățiorul tău și nici nu știi cum mai vine vreo surioară. La mulți ani! Doamne, Doamne, și-o iubesc. Mi-ai adus soarele în casă, ea e fericirea mea. Viața mea e mult mai frumoasă pentru că o am pe ea. E fetița mea, da-da, e prințesa mea, da-da. O steluță printre stele, la mulți ani, fetițe mele. E fetița mea, da-da, e prințesa mea, da-da. O steluță printre stele, la mulți ani, fetiței mele. La mulți ani, Nicol! Ți-a făcut tortă, mamica! Lasă că eu știu că o să sărbătoriți frumos, draga mea. O pupică dulce, da, mi-am dat seama. Sunt multe comori pe lume, dar niciuna nu-i ca ea. Ea-mi face zilele bune, fata mea, comoara mea. Dacă-mi curg lacrimi vreodată, doar de fericire plâng. Fata mea cea minunată, când la pieptul meu te strâng. E fetița mea, da-da, e prințesa mea, da-da. O steluță printre stele, e ziua fetiței mele. E fetița mea, da-da, e prințesa mea, da-da. O steluță printre stele, e ziua fetiței mele. Dragă Mihaela, să vă păzească Dumnezeu, să aveți parte de sănătate, de binecuvântare cerească. Și acolo unde lipsește ceva, Dumnezeu să vă umple golul. Da? Bucurați-vă că vă aveți, că vă iubiți, sunteți o familie frumoasă. Și vă doresc din suflet să vă mai măriți, pentru că sunteți încă tineri. Și ce este mai frumos ca un copil adus pe lume? Vă mulțumesc! Cu mare plăcere! Ție îți mulțumesc pentru încredere! Și să ne mai vedem la noi surprize! O seară frumoasă, Ionuț! Mihaela, Robert și Nicol! Nicol, la mulți ani, draga mea! Vă îmbrățișez! O seară frumoasă vă doresc! La revedere! Cu plăcere, draga mea!